Bine v-am regăsit, dragi telespectatori! Astăzi, împreună cu dumneavoastră, vom fi părtași transmisiei în direct a Sfintei Liturghii, care se săvârșește la Mănăstirea Nicula din județul Cluj, mănăstire care astăzi, când prăzmuim sărbătoarea Adormirii Maicii Domnului, își serbează și hramul ei. Sunt Olimpiu Nicolae Benea și alături de colega mea, Alexandra Andereș, vom urmări alături de dumneavoastră această transmisie și vă vom împărtăși câteva repere liturgice pentru a înțelege mai bine frumusețea cultului ortodox care se săvârșește astăzi la această mănăstire din Transilvania. În cadrul Sfintei Liturghii slujește un sobor de ierarhi alcătuit din înalt preasfințitul Andrei, arhiepiscopul Vadului, Feleacului și Clujului și mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului, alături de care vor fi prezenți încă trei ierarhi care vor fi împreună slujitori la liturghia de astăzi. Este vorba de înalt preasfințitul Luca, mitropolit de Zaporozie și Melitopol din Ucraina, înalt preasfințitul Iosif, arhiepiscop al Arhiepiscopiei Europei Occidentale și Meridionale, și preasfințitul Emilian Crișanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului, alături de care slujesc preoți, diaconi, și frumusețea liturghiei va fi întregită de răspunsurile pe care corala Psalmodia Transilvanica, al cărei dirijor, părintele profesor universitar dr. Vasile Stanciu, îl va dirija, dânsul este și decanul facultății noastre de teologie de la Cluj-Napoca, deci cu toți vom fi împreună părtași a acestei sfinte liturghii. Iată, în aceste momente începe liturghia cu binecuvântarea, binecuvântată este împărăția. Să ascultăm împreună această frumoasă sfântă liturghie. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Спасение душ нашей, Господу, помолимся. Боже, милуйе. Сфânta liturghie, ca de obicei, începe cu această ectenie după binecuvântare, numită Ectenia Mare, care cuprinde întreaga perspectivă legată de viața pe care noi o trăim. Ascultăm aceste ectenii rostite de către diaconii care îi însoțesc pe episcopi. Am ascultat și o ectenie rostită în ucraineană. Iată, sunt cereri pe care de fiecare dată biserica le face, indiferent în ce limbă sunt rostite, ele sunt aceleași, arătând de fapt frumusețea și unicitatea cultului ortodox. Să ascultăm aceste frumoase cereri. Feleacului și Clujului și mitropolitului Clujului, Maramureșului și Sălajului, pe Dunal preasfințitule Părinte Luca, mitropolit de Zaporojie și Melitopol, pentru înalt preasfințitul Părintele nostru Iosif, arhiepiscopul ortodox român al Europei Occidentale
și mitropolitul ortodox român al Europei occidentale și meridionale, pentru preasfințitul părintele nostru Emilian Crișanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului, pentru cinstita preoțime și tu Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Iată, suntem la Nicula, un locaș de închinare care își are rădăcinile adânc în istorie, în care an de an vedem foarte mulți credincioși care vin nu numai la această sărbătoare, ci săptămână de săptămână. Am vrea să ascultăm câteva cuvinte legate de istoricul și momentul în care acești frumoși oameni închinători, lângă care ne adăugăm și noi toți, se închină și am vrea să înțelegem de ce este atât de important acest loc pe care noi îl avem astăzi înaintea noastră. Anonimatul în care Nicula apărea cufundată a fost sfărâmat în anul 1699, atunci când icoana Maicii Domnului, realizată de pictorul și preotul Luca din Iclod în anul 1681, a lăcrimat între 15 februarie și 12 martie a anului respectiv. Prin harul Duhului Sfânt și cu rugăciunile Maicii Domnului, această icoană a plâns de mai multe ori și a devenit vindecătoare de boli și făcătoare de minuni. Unii din credincioșii care se închină cu evlavie la icoana de la Nicula se fac sănătoși, se izbăvesc de primejdii și sunt apărați de necazuri cu rugăciunile Preasfintei Fecioare Maria. Am zărit și aseară la slujba profodului Maicii Domnului un deal plin de lumină, plin de oameni cu candele aprinse și mai ales cu inimile deschise pentru a căuta lumina, pentru a învăța de la Maica Domnului simplitatea sfințitoare, credința nestrămutată și ascultarea. Ei vin aici pentru a-și plânge necazurile, pentru a-și împărtăși bucuriile alături de Maica Domnului, cu credința nestrămutată că ea le ascultă rugăciunile. Dovadă faptul că în fiecare an acest hram, această sărbătoare, care este probabil cel mai mare loc de pelerinaj din România, rezistă și rămâne la fel de frumoasă, de profundă și de plină de semnificație spirituală. Vorbind despre pelerinaj, condiția adevăratului pelerinaj, venirea pe jos, ne aduce aminte că omul, în înțelegerea teologiei ortodoxe, este privit integral, atât trup, cât și suflet, trup care se nevoiește, cât și suflet, pentru mântuirea căruia ne rugăm. De aceea evlavia sufletească are o nevoie de o exprimare trupească, de o închinare. Această stare de închinare înseamnă fie un post, fie chiar o alegere de a merge în contextul opririlor din rutina zilnică spre un loc de înălțare sufletească, spre un loc al rugăciunii. Dincolo de această jertfă, vorbim de fapt de adevăratul post, despre renunțarea la răutate, renunțarea la egoism, la lipsa de preocupare pentru nevoile semenului nostru și asumarea faptelor de bunătate și de iubire.
Și oare nu tocmai pentru aceste aspecte ne-am și rugat în contextul primelor cereri ale Sfintei Liturghii? Acum suntem la cântarea pe care noi o numim antifonului întâi. Să o ascultăm. Și toate cele din lăuntrul meu, numele cel sfânt al lui. Bine ești cuvântat, Doamne. Iar și iar în pace, Domnului, să ne rugăm. Secur nous, o venu, venu misericorde, gardă nu Dieu, parta grasă. Doamne, miluiește! Sfântă, prea curată, prea binecuvântată, slăvită stăpâna noastră de Dumnezeu. Observăm la fiecare ectenie, chiar dacă sunt cereri mai multe sau mai mici, ectenia mică în cazul de față, toate se termină cu două cereri deosebite, una închinată Maicii Domnului și Sfinților și una în care ne dedicăm toată viața noastră Mântuitorului Iisus Hristos. Este ca și cum peste toate cererile noastre, Maica Domnului ar încerca să își aducă rugăciunea sa, cererea sa, adresată Fiului, împreună cu toți Sfinții, ca și cum ar pecetui rugăciunea noastră, ar întări rugăciunea noastră. Suntem în fața unei noi cântări, a unei noi opriri, să spunem așa, în cadrul Sfintei Liturghii, care ne focalizează pe cine este Mântuitorul, persoana Mântuitorului. Să ascultăm această frumoasă cântare a antifonului al doilea. Și pururea și în vecii vecilor, amin. Unule născut, Fiule și cuvântul lui Dumnezeu, Cel ce ești fără de moarte și ai binevoit pentru mântuirea noastră, a te întrupa din Sfânta Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria. Carele neschimbate ai întrupat și răstignindu-te, Hristoase Dumnezeule, cu moartea pe moarte ai călcat. Unul fiind din Sfânta Treime, împreună mărit cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, mântuiește-ne pe noi. Iar și iar cu pace Domnului să ne rugăm. O nouă rugăciune, o nouă ectenie, care ne apropie de un alt moment important al Sfintei Liturghii, al acela în care, atunci când se cântă la strană fericirile, aducându-ne aminte de predica de pe munte a Mântuitorului, de acel moment în care în Sfânta Evanghelie după Matei ni se prezintă această cuvântare în capitolele 5, 6 și 7. Este de fapt momentul în care Evanghelia, în care Sfânta Evanghelie, care este pe masa altarului, este adusă în mod festiv pe masa altarului, în sensul în care ea devine punctul central, ea
vorbește despre Hristos. Hristos este Evanghelia noastră. De aceea, noi suntem în această primă parte a Sfintei Liturghii focalizați pe Cuvântul lui Dumnezeu. Este liturgia Cuvântului. Liturghie care va fi întregită de prezentarea apostolului zilei unei pericope din Epistola către Filipeni și a unei evanghelii care se va citi și se va tâlcui cadrul liturghiei. În a doua parte ne vom focaliza pe Hristosul întrupat, Hristosul trup și sânge care se dă spre împărtășire. Ne uităm la aceste frumoase cuvinte ale Mântuitorului, fericirile care vorbesc despre adevărata constituție a Bisericii. Să le ascultăm. Aceia vor moșteni pământul, fericiți cei ce flămânzesc și însetează de dreptate, că aceia se vor sătura. Fericiți cei milostivi, că aceia se vor milui. Fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu. Fericiți făcători de pace, că aceia fiii lui Dumnezeu se vor chema. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, că acelora este împărăția cerurilor. Fericiți veți fi când din pricina mea și vă vor prigoni și minții vor zice tot cuvântul rău împotriva voastră. Iată, Evanghelia este înălțată de către diacon înaintea tuturor și este așezată acum pe masa altarului la care se săvârșește Sfânta Liturghie. Rugăciunea care se rostește în aceste momente liturgice spune: Stăpâne Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce ai așezat în ceruri cetele și oștirile îngerilor și ale arhanghelilor spre slujba slavei Tale, fă ca împreună cu intrarea noastră să fie și intrarea sfinților îngeri, care slujesc împreună cu noi și împreună slăvesc bunătatea Ta. Caracteristica duhovnicească, sensul Sfintei Liturghii, este în cultul ortodox acela de a ne uni cu liturgia pe care Sfânta Scriptură o descrie că are loc în prezența lui Dumnezeu. O liturgie cerească, liturgia îngerilor, o liturgie care se săvârșește în jurul unicului și adevăratului nostru arhiereu, Mântuitorul Iisus Hristos. De aceea,
în contextul acestor momente, în Sfânta Liturghie se rostesc câteva binecuvântări, câteva binecuvântări care ne aduc aminte de sensul acestei uniri dintre pământ și cer, dintre realitatea pe care noi o vedem cu ochii noștri și realitatea spirituală, realitatea duhovnicească a prezenței dumnezeiești. În contextul acestor binecuvântări pe care le vom asculta imediat, avem și imnul cântat de către îngeri, așa cum ne vorbește cartea Isaia. Este vorba de imnul Trisagion, Sfinte Dumnezeule. Să ne focalizăm inima, privirile spre această frumoasă realitate despre care ne vorbește liturghia. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Că Sfânt ești Dumnezeul nostru și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Doamne, mântuiește pe cei Este un frumos dialog liturgic în aceste momente în care este invocată mântuirea celor binecredincioși. De fapt, prin aceste cuvinte, chemarea liturgică este pentru fiecare dintre noi să devenim credincioși, să îi devenim oameni care sunt încrezători în purtarea de grijă a lui Dumnezeu, dar și oameni care, trăind în ascultare de Hristos, trăim pentru El. De aceea este acest frumos dialog liturgic. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Fără starea de credință, nu ne putem apropia de Dumnezeu. De aceea, și ne auzi pe noi, această formulă, frumoasă formulă liturgică, este anticipată de importanța credinței. Dumnezeu îl ascultă pe cel credincios, pe cel care are această capacitate de a trece dincolo de spațiul acesta material și a se ancora plin de credință în realitatea dumnezeiască. Sfinte, fără de moarte, miluiește!
Doamne, Doamne, caută din cer și vezi și cercetează lumea aceasta pe care a zidit-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Sfinte Dumnezeule! Господи, Господи, призлись небесе и вижд, и посети виноград сей, и утверди и его же насади, десница твоя. Свинте, свинте та, din cer caută, Dumnezeule, Dumnezeule, și cercetează via aceasta și o desăvârșește pre ea, pre care o a sădit dreapta ta. Sfinte, fă de moarte, miluiește-ne pre noi! Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte, fă de moarte, miluiește-ne pe noi! În cadrul Sfintei Liturghii urmează citirea celor două pericope din Sfânta Scriptură, pericopa Apostolului și pericopa Evangheliei. Să le ascultăm. Să luăm aminte. Pace tuturor. Și Duhului tău. Mărește sufletul meu pe Domnul și s-a bucurat Duhul meu de Dumnezeu, Mântuitorul meu, că a căutat spre smerenia roabei sale, că iată de acum mă vor ferici toate neamurile. Înțelepciune. Din epistola către Filipeni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, gândul acesta să fie în voi care era și în Hristos Iisus, care Dumnezeu fiind în chip, n-a socotit o știrbire a fi El întocmai cu Dumnezeu, ci s-a deșertat pe sine, chip de lob luând, făcându-se asemenea oamenilor și la înfățișare aflându-se ca un om, s-a smerit pe sine, ascultător, făcându-se până la moarte și încă moarte de cruce. Pentru aceea și Dumnezeu l-a prea înălțat și a dăruit lui nume care este mai presus de orice nume, ca într-un numele lui Iisus tot genunchiul să se plece al celor cerești și al celor pământești
și al celor de dedesubt. Și să mărturisească toată limba că Domn este Iisus Hristos. Întru slava lui Dumnezeu Tatăl. Pace ție, sfințite cititorule, și Duhului tău. Aleluia! Este imnul cristologic din epistola Sfântului Apostol Pavel către Filipeni. Acest imn cristologic se citește de fiecare dată la sărbătorile închinate Maicii Domnului. Să ascultăm și Evanghelia, o pericopă din Evanghelia după Luca. Dumnezeu pentru rugăciunile Sfântului Său Apostol și Evanghelist Luca să-ți dea ție celui ce bine vestești cuvânt cu putere multă spre plinirea Evangheliei prea iubitului Său Fiu, Domnul nostru Iisus Hristos. Să-mi fie mie după cuvântul tău, Stăpâne. Înțelepciune de drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie, de la Sfântul Evanghelist Luca, citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte. În vremea aceea a intrat Iisus într-un sat, iar o femeie cu numele Marta l-a primit în casa ei. Și aceasta avea o soră ce se numea Maria, care, șezând jos lângă picioarele lui Iisus, asculta cuvintele lui. Marta însă se silea să facă ospăț mare și, apropiindu-se, a zis: Doamne, nu socotești că sora mea m-a lăsat singură să slujesc? Spune-i dar ca să-mi ajute. Dar Iisus, răspunzând, i-a zis: Marto, Marto, te silești și te îngrijești de multe, dar un singur lucru trebuiește. Maria însă și-a ales partea cea bună, care nu se va lua de la ea. Iar când zicea dânsul acestea, o femeie din popor, ridicându-și glasul, a zis către dânsul: Fericit este pântecele care te-a purtat și sânii la care ai subt. Dar Iisus a răspuns: Așa este, dar fericiți sunt cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu
și îl păzesc pre el. Pace ție celui ce ai bine vestit. În continuare vom asculta un cuvânt de învățătură al înalt preasfințitului arhiepiscop și mitropolit Andrei. Să îl ascultăm. Preacuvioși părinți, onorate oficialități centrale, județene și locale. Și iubiți frați și surori, astăzi se împlinesc 50 de ani când am venit pentru prima dată la hramul mănăstirii de la Nicu. Urcam pe care în sus și cântam și eu cu tot norodul la Nicula, doar icoană în cerul Maică și Doamnă. Și pe care mă abordează un neoprotestant și îmi zice: îmi pare rău de voi, ortodoxi, că Maria e în țărâna pământului și voi îi faceți atâtea rugăciuni. În sufletul meu m-am tulburat, dar nu i-am răspuns. Nu era nici timpul și nici locul, însă chiar dacă eu eram laic atunci, știam din Sfânta Scriptură că Sfântul Ioan Teologul, fiind răpit în cer, printre alte multe lucruri importante, l-a văzut și pe cel scris în Cartea Apocalipsei, în capitolul 12, versetul 1. Și s-a arătat din cer un semn mare, o femeie înveșmântată cu soarele și luna era sub picioarele ei și pe cap purta cunună din 12 stele. Și atunci orice mi-ar fi spus cineva, credeam în cuvântul lui Dumnezeu că Maica Domnului Iisus, îmbrăcată în soare, cu luna la picioare și cu cunună de 12 stele pe cap. Am cântat și atunci, am cântat și noi împreună, și aseară și venind, la Nicula, doar icoană în ceruri, Maică și Doamnă. Acesta este și subiectul predicii mele de astăzi. La Nicula, doar icoană în ceruri, Maică și Doamnă. La Nicula, icoană făcătoare de minuni, însă icoana aceasta făcătoare de minuni e locul unei prezențe harice care ne pune în legătură cu cerul, cu Maica Domnului ce stă la dreapta Domnului Iisus Hristos și mijlocește pentru noi păcătoși. Acum, dacă ar fi să răspundem creștinilor de altă confesiune care nu o venerează în mod special pe Maica Domnului, noi o prea cinstim pe Maica Domnului, dacă ne-ar întreba: aveți voi argumente să o prea cinstiți pe Maica Domnului?
Și noi vom răspunde că avem argumente puternice. Cel mai important argument este că Maica Domnului l-a născut pe Domnul Dumnezeul și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Așa cum ați auzit din Sfânta Evanghelie de astăzi, la un moment dat, Domnul Iisus Hristos propovăduia Evanghelia și mulțimile erau entuziasmate. Și o femeie din popor a strigat, citesc: fericit este pântecele care te-a purtat și fericit sunt sânii pe care i-ai subt. Acesta este motivul principal pentru care o preamărim pe Maica Domnului, o preacinstim pe Maica Domnului, pentru că l-a născut pe Domnul nostru Iisus Hristos. Al doilea motiv pentru care o preacinstim pe Maica Domnului este acela că nici o altă făptură ce a călcat pe acest pământ n-a avut puritatea, n-a avut sfințenia pe care o are și a avut-o Maica Domnului. Maica Domnului a fost fecioară înainte de naștere, a fost fecioară în timpul nașterii și a fost fecioară după naștere. Cei ce ați fost atenți aseară la vecernie, ați văzut că s-au citit trei parimii. Una dintre ele era din cartea lui Ezechiel și sublinia cu sute de ani înainte pururea fecioria Maicii Domnului. Iată ce zice Ezechiel în capitolul 44, în versetul 1. Îngerul îl plimba. Apoi m-a dus bărbatul acela înapoi la poarta așa din afara templului spre răsărit și aceasta era închisă. Și mi-a zis Domnul, poarta aceasta va fi închisă și nu se va deschide și niciun om nu va intra pe ea, căci Domnul Dumnezeul lui Israel a intrat pe ea, de aceea va fi închisă. Pururea fecioria Maicii Domnului. Așadar, o preacinstim pentru că l-a născut pe Domnul Hristos, o preacinstim pentru că a fost fecioară înainte de naștere, în timpul nașterii și după naștere, și o preacinstim că e mai presus decât toate creaturile lui Dumnezeu. Nu cântăm noi la liturghie, la paraclis și la alte slujbe, ceea ce ești mai cinstită decât ieruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii. Așadar, dacă cineva ne-ar săcâie cu întrebări care nu sunt la locul lor, noi îi răspundem, avem suficiente motive, avem temeiuri să o preacinstim pe Maica Domnului. Acum, plinătatea simțămintelor noastre față de Maica Domnului le exprimăm și prin aceste cântece, cântări de procesiune, pe care atunci când venim la mănăstire le cântăm. Și ele, întâi de toate, au un caracter doxologic. O preacinstesc pe Maica Domnului. Mai mărită ești decât soarele, pentru noi păcătoșii, Maică, roagă-te! Sau Maica Cerului, nădejdea poporului, Sfântă Marie, pentru noi roagă-te! Și multe, multe alte versuri de genul acesta. În al doilea rând, pe lângă faptul că aceste cântări au un caracter doxologic, au și un caracter pragmatic. Câte necazuri n-avem noi oamenii și atunci cui să-i le spunem? Le spunem Maicii Domnului ca să-i le prezinte Domnul Iisus Hristos. Am venit, măicuță, să te mai vedem, să spunem necazul pe care l-avem. Câte necazuri! Cei bolnavi vin cu credință, încărcați de suferință, vin vărsând lacrima mare să primească vindecare.
sau așa cum pomenea seară în al preasfințitul Iosif, suntem preocupați și îngrijorați de formarea și de educarea tinerilor și îi cântăm Maicii Domnului, dă-le în suflet bunătate, să aibă cununii curate, biserica să o iubească, de mamă să te primească. Și în al treilea rând, dacă ar putea fi numai al treilea rând, îi cerem Maicii Domnului să pună pace în lume. Și aceste versuri sunt prezente. Pune, Maică, pace în țară și alinare între popoară. Nu ne îngrijorează această tensiune ce este între Coreea de Nord și Statele Unite? Ne îngrijorează pentru că Dumnezeu a creat această lume frumoasă și ne-a pus-o la dispoziție ca să ne bucurăm de ea, nu ca să o distrugem. Și apoi, cântările acestea de procesiune mai au și am lăsat la urmă lucrul acesta, că e important, mai au și un rol mărturisitor. Înainte de 1989, când mergeam la mănăstire, când veneam la mănăstire, cântam, ajută-ne, Măicuță, să ne rugăm mereu, să credem totdeauna că este Dumnezeu. Atunci, în mod oficial, se făcea propagandă ateistă. În școlile superioare se preda materialismul dialectic și istoric. Și mai cântam ceva. În aceste zile grele, anticrist vrea să ne înșele și zice că e Mesia, vrea să strice liturghia. Așadar, mărturiseam prin cântările noastre. Dar vă veți întreba, frățiile voastre, acum în deplină libertate, aceste cântări mai sunt valabile? Mai sunt valabile. Pentru că valul secularizării nu cruță credința noastră, nu cruță biserica noastră, nu cruță tradițiile noastre. Și atunci, și astăzi ca și atunci, putem cânta din toată puterea noastră, ajută-ne, Măicuță, să ne rugăm mereu, să credem totdeauna că este Dumnezeu. Îl mărturisim pe Domnul Hristos și pe Maica Domnului prin aceste cântări. Îl mărturisesc pe Domnul Hristos și pe Maica Domnului și cei ce fac parte din Coaliția pentru Familie și care insistă să fie trecut în Constituție faptul că familia este formată dintr-un bărbat, dintr-o femeie și din copilașii lor, fără a fi inchizitoriali și a le vrea răul altora care doresc să aleagă un alt mod de trai. Dumnezeu ne dă libertate absolută, dar oamenii aceștia, care fac parte din Coaliția pentru Familie, pledează pentru normalitate. Acum, poate că nici n-ar trebui să amintesc, dar amintesc. Ar putea zice cineva, voi stăruiți pentru normalitate, dar noi știm că sunt și preoți care calcă pe alături, sunt și clerici care au păcatele lor. Este adevărat. Știți că preafericitul părinte patriarh Daniel, prin scrisoarea ce a făcut-o publică și a cerut iertare în numele Sfântului Sinod, frăților voastre, pentru aceste derapaje de la calea morală a unor clerici. Dar prin asta nu înseamnă că biserica e mai puțin sfântă. Biserica rămâne sfântă, este coloana vertebrală a neamului acestuia și unii poate că vor să o dărâme, dar nu o vor dărâma pentru că biserica nici porțile iadului nu o vor dărâma.
Și apoi biserica este sfântă pentru că Domnul Hristos este capul ei. Este sfântă pentru că Maica Domnului este icoana bisericii și ea este prea curată. Noi putem fi păcătoși, dorim să ne îndreptăm, să ne facem bun, să trăim creștinește, fiecare după puterile noastre, dar biserica rămâne inefabilă. Așadar, aceste cântări, pe lângă faptul că o preamăresc pe Maica Domnului, că îi cer să ne ajute în toate necazurile, că îi cerem Domnului Hristos și Maicii Domnului să pună pace în lume, că mărturisim prin cântările noastre credința pe care am moștenit-o de veacuri. Și anul acesta, așa cum a citit dumneavoastră pe calendare, a fost dedicat de către Sfântul Sinod icoanelor, iconarilor, patriarcului Justinian și mărturisitorilor credinței din vremea comunistă. Cel mai mare iconar pentru noi, transilvănenii, a fost părintele Luca din Niclod, care a zugrăvit această icoană făcătoare de minuni de la Nicula. Și-a mai zugrăvit două. Una este la mănăstirea Strâmba și a treia este în Muzeul Catedralei Mitropolitane din Cluj. Este anul patriarcului Justinian pentru că se împlinesc 40 de ani de când a plecat la Domnul și a păstorit biserica în zile foarte grele. Orice ar comenta unii, a făcut o echilibristică duhovnicească și a păstrat bisericile deschise, oamenii și-au putut boteza copiii, și-au putut cununa tinerii și și-au putut înmormânta morții. În al preasfințitul Bartolomeu, mitropolitul nostru plecat în eternitate, i-a fost ucenic și ne povestea de multe ori cât de greu i-a fost patriarhului Justinian să conducă biserica în acele vremuri. Și apoi este și anul mărturisitorilor pentru credință în timpul comunismului. Ei au fost mulți, nu-i putem pomeni pe toți, dar îi pomenim pe trei sau pe patru, care au fost chiar de aici, de la noi. Părintele Liviu Galation Munteanu, rectorul Institutului Teologic din Cluj, a fost închis, l-au dus la aiut, și a murit acolo și este îngropat în groapa comună. Părintele protopop Florea Mureșanu, protopopul Clujului, a fost închis, a fost dus la aiut și a fost îngropat în groapa comună, nu s-a mai întors. Părintele profesor Ioan Bunea s-a întors, dar cu sănătatea zdruncinată. Părintele Ilarion Felea, care a scris o carte minunată despre creștinismul, ce ne preocupă pe noi, a scris o carte intitulată Religia Iubirii. Și el a murit în temniță la aiut. Și dacă pe vremea când eram păstor la Alba Iulia, la aiut a fost ridicat un memorial în onoarea acestor mărturisitori ai credinței în timpul comunismului. Dorim acum, dacă ne ajută Dumnezeu, și aici la Gherla, să un memorial în cinstea celor ce l-au mărturisit pe Domnul Iisus Hristos în timpul comunismului în închisoarea. Și apoi vi se va părea puțin ciudat, dar să știți că mărturisitorii ai lui Hristos au fost și întemeietorii Uniunii Europene. Vezi ce cum. Iată cum. Atunci când au pus la cale această formațiune, câțiva bărbați și puternici și credincioși, e vorba de Robert Schuman,
de Adenauer și de alții, s-au gândit ce steag să ia. Și atunci unuia dintre ei a venit în minte acest verset din Sfânta Scriptură pe care vi l-am citit. S-a arătat din cer un semn mare, o femeie înveșmântată cu soarele și luna era sub picioarele ei și pe cap purta cunună din 12 stele. Acesta e steagul Uniunii Europene, pentru că albastru este culoarea Maicii Domnului. Iar cele 12 steluțe este cununa de pe capul Maicii Domnului. Ei au vrut să pună Europa sub protecția Maicii Domnului. Dacă astăzi nu-și mai aduc toți aminte de acest lucru, li le reamintim noi, pentru că suntem ceea ce suntem datorită Domnului Hristos, Maicii Domnului, credinței noastre. Încă o dată, coloana vertebrală a neamului este biserica. Iubiți frați și surori, și mărturisitori ai credinței sunteți frățiile voastre care ați venit astăzi la Sfânta Mănăstire. Prin prezența aici, prin rugăciunea ce o faceți, prin cântările ce le-ați rostit, mărturisiți că există Dumnezeu, că există Domnul Hristos, că există Maica Domnului. Și ziceți, ca și în cântare, ajută-ne, Măicuță, să ne rugăm mereu, să credem totdeauna că este Dumnezeu. Noi suntem convinși că veți pleca acasă cu sufletul plin de bucurie duhovnicească. Și veți putea zice, Maică, Tu ne-ai ajutat, de-am făcut ce ni s-a dat, ne-am ușurat sufletul, ne-am îndreptat umbletul. Încărcați de-a Ta iubire plecăm de la mănăstire. Noi toți, și ne bucurăm că împreună cu noi toți, este și în al preasfințitul Luca, mitropolit de Zaporojie și Metopol, din Ucraina. Nici ucrainenilor nu le este deloc ușor, au probleme multe. Împreună cu noi este în al preasfințitul Iosif, care îi păstorește pe românii din Europa de vest și de sud și nu se supără în al preasfințitul pe noi, dacă îi spunem că ne rugăm lui Dumnezeu să vie români acasă. 4 milioane de români tineri în străinătate, țara a slăbit, să vină acasă. Da, ca să vină acasă trebuie să le oferim locuri de muncă. Și apoi ar mai fi foarte, foarte multe de spus. Dar închei cu ceea ce am început. Prin cântările noastre ne mărturisim credința peste tot, dar în mod special aici la Nicula. Și zicem, și cu asta termin, la Nicula doar icoană, în ceruri Maică și Doamnă. Amin! Subiectul cuvântului de învățătură, rostit de înalt preasfințitul Andrei, a pornit de la o amintire personală, plină de emoție, a înalt preasfinției sale, care ne-a împărtășit faptul că astăzi se împlinesc 50 de ani de când înalt preasfinția sa a venit pentru prima dată la Nicula, în pelerinaj, copil fiind, și cântând versurile pe care le-am auzit și adineauri, la Nicula doar icoană, în ceruri, Maică și Doamnă. Nu este prima dată când mitropolitul Clujului își aduce aminte de legăturile sale cu mănăstirea Nicula și, cu siguranță, noi toți care suntem părtași la sărbătoarea de la Nicula ne vom aduce aminte și peste ani de
prestanța sa în calitate de arhiereu, pe care înalt preasfințitul Andrei o are în fiecare an la hramul mănăstirii, prin faptul că în ajun, în 14 august, participă alături de mii de oameni la pelerinajul pe jos din Gherla până la mănăstirea Nicula. Și aș menționa eu printr-un moment cu totul special, care observ că devine o tradiție, acela în care tot în ajun de Sfântă Maria, Mitropolitul Clujului cântă o priceaznă închinată Maicii Domnului împreună cu zecile de mii de credincioși care sunt prezenți la hram și care, deși pare un lucru atât de simplu, este un moment de o încărcătură sufletească extraordinară, de bucurie pe care pelerinii se întorc cu el în suflet, acasă, tânjind să mai trăiască aceste momente speciale și la următoarele hramuri ale mănăstirii Nicula. În alt preasfințitul Andrei am mai abordat o serie de probleme ale societății actuale în cuvântul de învățătură, de factură națională sau mondială, precum tensiunile existente între Statele Unite ale Americii și Coreea de Nord, exodul atâtor români în străinătate, problema mult dezbătută a familiei, probleme pe care Mitropolitul Clujului propune să le aducem în fața Maicii Domnului pentru a le găsi o rezolvare, o soluționare în felul plăcut lui Dumnezeu și în Duhul Bisericii. O instituție care, spunea Mitropolitul Andrei, este divino-umană, nu se va prăbuși, tocmai pentru faptul că este ținută de mâinile lui Dumnezeu. Cu siguranță că atunci când privim la sărbătoarea Adormirii Maicii Domnului, suntem obligați să ne uităm la întreaga viață a Maicii Domnului. Argumentele nou-testamentare, vechi-testamentare despre care amintea și în alt preasfințitul, nu sunt numeroase. Dar un singur lucru trebuie să remarcăm. Discreția. Discreția de care a dat dovadă cea care l-a născut pe Hristos. Cea care a trăit o viață dedicată lui Hristos încă din pruncie, fiind închinată templului din Ierusalim. Un lucru obișnuit pentru multe din familiile acelei perioade. O viață care a fost trăită în ascultare de Dumnezeu, care s-a focalizat pe Dumnezeu, care a primit din partea lui Dumnezeu acest mandat extraordinar de a-L purta pe Hristos. Devine modelul pentru noi, cei care suntem creștini, cei care îl purtăm pe Hristos, de a trăi o viață în care nu noi suntem obiectivul acestei vieți, ci semenii noștri. O viață de slujire, o viață de dedicare, o viață în care să fim discreți în ceea ce privește problemele noastre, dar să ne preocupăm pentru toate nevoile semenilor noștri. Fie că ele sunt probleme care afectează națiunea noastră, fie că sunt problemele mondiale, rugăciunea noastră trebuie să le vizeze tot timpul. De aceea și acest moment liturgic, prin această cerere stăruitoare, e vorba de tenia întreită, aduc înaintea lui Dumnezeu rugăciunile noastre. Să ascultăm și rugăciunea pe care o rostește acum în alt preasfințitul Andrei. Această mulțumire pe care ți-o aduce robul tău, arhimandritul Nicolae, starețul Sfintei mănăstirii acesteia cu întreg soborul și pe care ți-o aducem noi toți pentru toate darurile pe care mereu și cu belșugare le reverși asupra noastră și ca pe Domnul și Stăpânul și Binefăcătorul te slăvim, îți cântăm, te lăudăm
și iarăși căzând înaintea ta, ne rugăm cu umilință ca într-o nemăsurată ta milostivire, după cum ai binevoit a ne primi rugăciunile, așa și pe mai departe învrednicește-ne să sporim în dreapta credință, în dragoste față de tine și față de aproapele nostru și întru toate faptele cele bune, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Încă ne rugăm pentru toți frații noștri care au venit în pelerinaj la mănăstirea Nicula, pentru toți preoții noștri, pentru toți credincioșii noștri, pentru tot sufletul creștinesc necăjit și întristat, care are trebuință de mila și de ajutorul tău, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne, miluie! Плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости. Alături de înalt preasfințitul Andrei, la liturghie slujește și înalt preasfințitul Luca, mitropolit de Zaporojie și Melitopol din Ucraina, pe care l-am auzit rugându-se acum. Aceste rugăciuni rostite de arhierei în cadrul liturghiei, respectiv de preoți, sunt rugăciuni speciale care se pun în această ectenie întreită de după citirea pericopelor evanghelice și tâlcuirea predicii prin predică a lor, rugăciuni care sunt pentru diferite trebuințe ale vieții omului. Alături de cei doi ierarhi am văzut că slujesc și înalt preasfințitul mitropolit Iosif al Europei Occidentale și Meridionale, respectiv episcopul vicar Emilian Crișanul de la Arad, și răspunsurile sunt date de Corala Psalmodia Transilvanica, dirijată de părintele profesor universitar dr. Vasile Stanciu, decanul Facultății de Teologie. Să ascultăm în continuare un alt moment important al Sfintei Liturghii. Este vorba de cântarea Heruvicului. O cântare care ne vorbește despre cântarea îngerilor, a heruvimilor din ceruri. În altul mitropolit Bartolomeu, pe care l-am mintea în predică, și în altul Andrei, spunea: noi, în aceste clipe, nu facem altceva decât ceea ce fac și îngerii în ceruri. Îi cântăm lui Dumnezeu. Iar cântarea ne cere să ne lepădăm de toată grija cea lumească. De ce? Ca să ne focalizăm toată preocuparea noastră pe Hristos, pe Hristosul de care ne împărtășim în cadrul Sfintei Liturghii. Dacă până aici am avut liturghia cuvântului, liturghia cuvântului citit, liturghia cuvântului Hristosului cuvânt, acum noi suntem parte a liturghiei Hristosului întrupat, a cuvântului întrupat. Să ne pregătim și noi inima pentru a înțelege importanța acestui moment liturgic. Să ascultăm această frumoasă cântare. Predicește-mă, Îngerule!
mă lepe dintre slujitorii tăi. Această apropiere de Dumnezeu în cadrul liturghiei este o apropiere comunitară. Noi nu ne apropiem doar ca persoane, ci împreună. Apropierea noastră împreună este definită de pomenirile care se fac în acest context, pomeniri pe care le vom asculta, în care sunt amintiți cei care fac parte din biserică, din neamul nostru, cei care au trecut la Domnul, cei care s-au jertfit pentru această țară. Liturghia nu este sau nu presupune un individualism, ci presupune o comuniune. Să ascultăm aceste pomeniri care se fac aducându-ne cu toți sau pe toți împreună în prezența lui Dumnezeu.
Am văzut în imagini modul în care cei care slujesc în liturghie își cer iertare de la întregul popor. Iertarea precede apropierea de Dumnezeu. Fără iertare nu putem intra în prezența Lui. Să ascultăm aceste pomeniri care se fac în cadrul acestei aduceri a pâinii și a vinului pentru care ne-am rugat și ne rugăm ca ele să se sfințească, ca ele să devină trupul și sângele lui Hristos, pentru a ne putea împărtăși cu trupul și sângele lui. Într-un părăția sa, totdeauna, acum și pururia, și în vecii vecilor. Amin. E prea fericitul părintele nostru Daniel, arhiepiscopul Bucureștilor, mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțiitorul tronului Cezarei Capadociei și patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, penal preasfințitul părinte Luca, mitropolitul de Zaporojie și Melitopol, penal preasfințitul părinte Iosif, arhiepiscopul Parisului și Europei Occidentale și mitropolitul Europei Occidentale și Meridionale, și pe preasfințitul părintele nostru Emilian, episcopul vicar al arhiepiscopiei Aradului, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. И господина нашего, высокопреосвященнейшего Андрея, митрополита Клужского, Мараморожского и Салажского, да поминет Господь Бог во царстве и сне. Иногда святитул Лука, митрополитул украинян, фаче помениря иногда святитул Андрей в aceste клипе. Poporul român cel binecredincios de pretutindeni, pe cârmuitorii țării noastre, pe mai mari orașelor și ai satelor și armata cea iubitoare de Hristos, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe preacuviosul părinte stareț Nicolae Arhimandritul, dinpreună cu soborul acestei sfinte mănăstiri, cu ostenitorii și binefăcătorii ei, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe cei ce au adus aceste cinstite daruri și pe cei pentru care s-au adus vii și adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe toți cei care locuiesc astăzi în țări bântuite de războaie, de războaie civile, de calamități naturale, pe cei ce sunt în suferințe, fără casă, fără lucru, pe cei bolnavi și pe toți cei care ne-au cerut să ne rugăm pentru dânsii, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Arhieria voastră, să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururia,
și în vecii vecilor. Amin. Pe fericiți într-o adormire, patriarhii Bisericii Ortodoxe Române, Miron, Nicodim, Iustinian, Iustin și Teoctist, și pe adormiții robii lui Dumnezeu, Nicolae Episcopul, Nicolae Mitropolitul Teofil Arhiepiscopul și Bartolomeu Mitropolitul, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe fericiții și pururea pomeniții ctitorii sfinte mănăstirii acestea, pe alți ctitori minuitori și făcători de bine, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe fericiți într-o adormire eroi, ostași și luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, jertfiți pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea țării, a credinței ortodoxe strămoșești, pentru întregirea neamului, pentru libertatea și demnitatea poporului român, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe cei adormiți dintre neamurile noastre, strămoși, moși, părinți, frați și surori, pe toți dintr-o rudenie cu noi, pe fiecare după al său nume, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Arhieriile voastre. Pe masa altarului s-au adus cinstitele daruri, așa cum s-a pomenit, fiind vorba de pâinea și vinul care s-au pregătit în cadrul special de dinaintea Sfintei Liturghii. Este vorba de acea jertfă care se aduce înaintea lui Dumnezeu. Pâinea și vinul, cele care sunt expresia darului pe care omul îl poate aduce înaintea lui Dumnezeu. Ce se întâmplă în liturghie este că ele devin darul lui Dumnezeu pentru noi în urma rugăciunii. Pentru că împărtășindu-ne cu pâinea sfințită, pâinea care devine trupul lui Hristos, și vinul care devine sângele lui Hristos, noi le luăm înapoi, le primim înapoi din partea lui Dumnezeu. Dumnezeu nu este unul care așteaptă de la noi postul sau care așteaptă de la noi jertfa, ci este un Dumnezeu iubitor care întotdeauna întoarce spre folosul nostru atât jertfa pe care noi o aducem în numele lui Hristos, cât și postul. De fapt, ele ne vindecă pe noi. Ele ne dau viață nouă. Gândindu-ne la semnificația sărbătorii adormirea Maicii Domnului, noi știm că vreme de viacuri Biserica a cercetat, a reflectat și a fost inspirată de moartea aceleia care a fost Maica Mântuitorului, Maica lui Iisus, acelui care i-a dat naștere Mântuitorului, care s-a dăruit total până la sfârșit și care a stat alături de El când era pe cruce. Și contemplând moartea ei, Biserica a descoperit întotdeauna că moartea nu este de fapt frică, nu presupune frică, nu presupune o teroare, nu presupune un sfârșit, ci prin această contemplare a adormirii Maicii Domnului, Biserica mărturisește că de fapt moartea nu este altceva decât
o autentică și strălucitoare bucurie a învierii. Cântare se vorbește despre cântările duhovnicești pe care noi îi le putem aduce Maicii Domnului. Și, în definitiv, ce cântări îi putem aduce? Pentru că ni se spune în cântare, cu adormirea ta cea fără de moarte, toată lumea o ai sfințit. Aici este, de fapt, cheia înțelegerii. Adormire fără de moarte. O expresie teologică pe care biserica a așezat-o în cântări. Este o moarte lipsită de moarte, de fapt. Pare absurd această alăturare, aparent plină de contradicții. Dar în adormire, întreaga fericită taină acestei morți nu este descoperită. De ce? Pentru că Maica Domnului este una dintre noi. Este o ființă omenească. Și dacă moartea este jalea despărțirii, a coborârii într-o teribilă singurătate și în întuneric, atunci toate acestea lipsesc de la adormirea Maicii Domnului. Căci moartea sa, asemenea întregii sale vieți, este o viață plină de iubire, un act plin de întâlnire și de o neostuită mișcare spre lumina cea veșnică. Dacă vom privi la icoana adormirii Maicii Domnului, într-adevăr, Maica Domnului este așezată pe un catafalc, dar în moarte ea se întâlnește cu toți apostolii care vin în împrejurul ei și Hristos este prezentat ca fiind prezent acolo. Iată, moartea devine întâlnire. Moartea prin moartea lui Hristos devine moment al comuniunii. De aceea biserica nu insistă pe întristare, ci pe bucurie. Bucuria unei prezențe dumnezeiești, bucuria unei prezențe a comuniunii cu ceilalți în Hristos. Este o nădejde, nu este frică. Dar cum anume să ajungem să trăim această experiență? Exact ceea ce ne spune Sfânta Liturghie. Viața trăită în iubire, viața trăită în ascultare de Dumnezeu, viața trăită în dedicare. Și această viață nu începe decât cu mărturisirea prin credință a lui Hristos. Iată, să ascultăm și aceste cuvinte ale mărturisirii pe care noi le mărturisim în crezul nostru creștin de fiecare dată la Sfânta Liturghie. Să ascultăm. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, Cel de-o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Fecioara Maria și s-a făcut om și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci,
într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Să stăm bine, să stăm cu frică, să luăm aminte, sfânta jertfă, cu pace o aduce. Господа нашего Иисуса Христа, и любви Бога и Отца, и причастие Святого Духа. Harul Domnului nostru Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu Tatăl și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi cu toți. A spus în al Preasfințitul Luca. Se continuă cu acest dialog liturgic în care inimile noastre sunt îndreptate spre Dumnezeu, sus să avem inimile, avem către Domnul să mulțumim Domnului, a zice în continuare. Cântare de biruință cântând, strigând, glas înălțând și grăind. Cuvintele rostite și de Mântuitorul la cina cea de taină, cuvinte de instituire a Euharistiei, luați, mâncați și beți dintr-o acesta toți. Este unul dintre momentele importante, poate cel mai important al Sfintei Liturghii, exceptând chiar împărtășirea, în care urmează rugăciunea de prefacere a pâinii și a vinului în trupul și sângele lui Hristos. Să ascultăm acest frumos dialog liturgic care este încununat de rugăciune. Acesta este trupul meu care se frânge pentru voi.
spre iertarea păcatelor. Beți dintr-o acesta toți, acesta este sângele meu al legii celei noi, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Amin. Ale tale, dintr-o ale tale, ție-ți aducem de toate și pentru toate. Твоего святого нет и нет мне. Славный чечей ты Este un moment deosebit, un moment al invocării prezenței Harului Duhului Sfânt, atât peste pâinea adusă, peste vin, dar și peste toți cei care sunt prezenți în liturghie. Pentru prea sfânta, curată, de aceea, rugăciunea Bisericii după această rugăciune adresată Duhului Sfânt este continuată de imnul adresat, închinat Sfintei Fecioare Maria, Maica Domnului, pentru că ea este considerată de către biserică ca fiind mijlocitoarea bisericii la Hristos, împreună cu toți sfinții, împreună cu toți cei care și-au închinat viața lui Hristos. Dar ea, prin excelență, fiind cea care i-a dat naștere lui Hristos, fiind cea care și-a trăit viața așa cum spunea prorocia atunci când l-a adus la templu pe Mântuitorul, sabie va trece prin sufletul tău și multe gânduri vor fi scoase din inimă. Iată gândurile, frământările noastre se îndreaptă și spre ea. Viața noastră trebuie să se cerceteze, trebuie să se analizeze, să se cântărească în lumina tuturor acestor vieți care au fost trăite pentru Dumnezeu. Același Duh Sfânt
a lucrat în ele, lucrează și în noi. Și de aceea ne alăturăm împreună cu Maica Domnului la această închinare cerească. Să ascultăm acest axion, această cântare de laudă, cântare doxologică adresată Fecioarei Maria. Pomenește, Doamne, pe prea fericitul părintele nostru Daniel, arhiepiscopul Bucureștilor, mitropolitul Munteniei și Dobrogei, locțiitorul tronului Cezarei Capadociei și patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pe înalt preasfințitul părintele nostru Luca, mitropolitul Zaporojiei și Melitopolului, pe înalt preasfințitul părintele nostru Iosif, arhiepiscopul Parisului, a Europei Occidentale și mitropolitul Europei Occidentale și Meridionale, pe preasfințitul părintele nostru Emilian, episcopul vicar al Arhiepiscopiei Aradului, pe care dăruiește-i sfintelor tale biserici în pace, întrești, înstiți, sănătoși, îndelungați în zile, drept învățând cuvântul adevărului tău. Aceste pomeniri care se fac în cadrul Sfintei Liturghii
vis-a-vis de autoritatea bisericească, momentele importante ale Sfintei Liturghii, au un rol foarte bine determinat, și anume pomenirea pe care înalt preasfințitul Andrei o face și iată și înalt preasfințitul Luca, vorbesc despre drept învățând cuvântul adevărului tău. Această expresie vorbește despre funcția pe care o are episcopul, drept învățând cuvântul, iar pomenirea lor nu este altceva decât ascultarea, supunerea față de această învățătură. Deci este o garanție a învățăturii adevărate, supunerea noastră, ascultarea noastră de către ierarhi. Este un aspect foarte important pe care îl avem în Biserica Ortodoxă, acela de supunere față de autoritatea ierarhică. Vorbim despre supunere față de Hristos, dar nu putem exclude supunerea față de cei pe care Hristos i-a desemnat ca episcop pentru noi. Deci este un întreg în închinarea noastră, de aceea este amintit permanent acest aspect. Pour les pressions dont offert sanctifié, prions le Seigneur. Doamne miloie, Dumnezeul nostru, Cel ce l-a primit pe dânsele, Sfântul cel mai presus de ceruri și domnicescul său jertfelnic, într-un milos de bună mireasmă domnicească, să ne trimită nouă dumnezeiescul har și darul Sfântului Duh. Să ne rugăm! Unitatea credinței și împărtășirea Sfântului Duh cerând pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră. Va urma rugăciunea Tatăl nostru, să ascultăm împreună. Și ne învrednicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire, fără de osândă, să cutezăm a te chema pe tine, Dumnezeul cel Ceresc, Tată, și a zice, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că Ta este împărăția, puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Și Duhului Tău. Capetele voastre, Domnului, să le plecați. Ție, Doamne! Cu harul și cu îndurările și cu iubirea de oameni, a unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat, împreună cu preasfântul și bunul și de viață, Făcătorul Tău Duh, acum și pururia
și în vecii vecilor. Să luăm aminte. Sfintele sfinților, ne apropiem de momentul în care urmează împărtășirea cu trupul și sângele lui Hristos. Pregătirea lor pentru împărtășire, împărtășirea preoților, a diaconilor și a credincioșilor, timp în care se vor cânta pricesne, pricesne specifice acestui praznic al adormirii Maicii Domnului. Haideți să ascultăm câteva din aceste frumoase pricesne cântate de către teologi, preoți și respectiv toți credincioșii care sunt la Mănăstirea Nicula, prezenți acum. În paralel cu Sfânta Liturghie vedem că foarte mulți dintre credincioși se închină icoanei Făcătoarei de Minuni a Maicii Domnului de la Mănăstirea Nicula. Este o sărbătoare care adună mii și mii de credincioși veniți din toate părțile țării, credincioși care au o evlavie deosebită față de Maica Domnului. Iar sărbătoarea aceasta este, o binecuvântare este de la parte să din întregul să ne rugăm Maicii Domnului și să-i an cântăm. Liturgic. Să ascultăm puțin pricestele. Din suflet și cu toată dăruirea câteva dintre cele mai frumoase cântări în cinstea Maicii Domnului, pe care, de fapt, în aceste momente le așteaptă de la noi. O Măicuță Sfântă, te rugăm fierbinte să ne asculte de apururi marea rugăminte. Sub cruce, Maică îndurerată, te-am primit de mamă noi și lumea toată. Când plângeai sub cruce, Maică îndurerată, te-am primit. Călător pe o mare veșnic zbuciumată,
noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Călătoare pe o mare veșnic zbuciumată, noi ne-am pus în tine și nădejdea toată. Să-ți poartă, câtă vreme lume valuri ne mai poartă. Fă să-ți batem zilnic, la mina să-ți poartă, câtă vreme lume valuri ne mai. Puterea iconei de la Mănăstirea Nicula este de necontestat, mai ales de către cei care l-au cunoscut pe Dumnezeu și pe Sfânta sa Maică. Ce îi determină pe toți acești oameni care parcurg sute de kilometri, unii poate chiar pe jos, în semn de jertfă și rugăciune, să vină aici, an de an, pentru a participa la hramul Mănăstirii Nicula? Îi determină credința că Maica Domnului îi ascultă pe toți, intervine mijlocitor în viața fiecăruia, protejând, aducând mângâiere și ajutor. Dovadă ne stau și minunile petrecute de-a lungul timpului, care sigur nu au putut fi consemnate în întregime, dar o parte din ele ne stau mărturie și sunt esențiale. Am să redau doar două menționate de arhimandritul Ioanichie Bălan, care spune că un copil de 10 ani din orașul Gherla, cu numele Cristofor, era grav bolnav de picioare, neputând să umble. Mamei sale i s-a descoperit în vis că numai la icoana Maicii Domnului de la Nicula poate să se vindece. Ducându-l la mănăstire, de îndată ce mama l-a atins de icoană, copilul s-a vindecat. O altă minune consemnată în nenumărate monografii ale Mănăstirii Nicula ne spune că o femeie bătrână s-a rugat îndelung la icoana Maicii Domnului să-i descopere când se va săvârși din viață, căci nu avea pe nimeni care să o ajute și vroia să se ocupe singură de cele de trebuință pentru înmormântarea sa. Ea și-a procurat sicriu și ce mai avea nevoie pentru îngropare și în ziua care i-a fost descoperită de Maica Domnului, vecinii au găsit-o moartă pregătită pentru înmormântare. Iată niște minuni care ne cutremură când le auzim însemnătatea și măreția și care ne stau mărturie că Maica Domnului este vie, este prezentă la Mănăstirea Nicula, nu doar prin icoană, ci prin toate rugăciunile credincioșilor care dau viață. Aceste minuni, nu puține, sunt mărturii care sunt dublate de biserică în autenticitatea lor. Spre exemplu, arhimandritul Andrei Coroian, într-o carte a sa, Sfânta Icoana Maicii Domnului de la Nicula și minunile ei, ne poartă prin aproape toate minunile care sunt cunoscute, minuni care s-au săvârșit cu ocazia rugăciunilor pe care diversi oameni în diverse situații au venit, fie ei înșiși, fie cu copiilor,
aflați în astfel de situații la mănăstire și rugându-se Maicii Domnului au fost vindecați. Toate aceste mărturii sunt specifice cu nume, situații, bolile care au avut loc, constatarea medicilor de după minune sau de după minuni, fiind una a vindecării autentice. Într-adevăr, minunea nu este altceva decât prezența Harului Duhului Sfânt care lucrează în viața noastră și minunea nu poate face altceva decât să ducă la schimbarea vieții omului. Și nu este vorba atât de mult de viața aceasta fizică, ci este vorba de viața aceasta lăuntrică, de atitudinea noastră, de gândurile noastre, de cuvintele noastre, de faptele noastre care devin mai bune. Minunile ne aduc aminte în prezența cui trăim, pentru cine trăim și că trebuie să ne dedicăm mai mult lui Dumnezeu. Consemnările istorice sunt bogate. Ele acoperă din secolul al XVIII-lea până astăzi parte din minunile Maicii Domnului de la Nicula, căci Maica Domnului n-a vindecat și ajutat doar în anii apropiați minunatei plângeri. Ea rămâne alături de noi, bucurându-se și răsplătind credința noastră. Dovezile cele mai palpabile rămân mărturisirile istorice, faptul că oamenii se bucură și azi la umbra iubitoarei Maici a Domnului, aflată la Nicula. Când ne apropiem de istoria Maicii Domnului, de relatarea pe care Sfânta Scriptură o face, această relatare începe de fapt cu cincizecimea sa personală. Duhul Sfânt se va pogorî peste tine, mi se spune în Evanghelia după Luca, în capitolul 1. De aceea această pogorâre a Duhului Sfânt, această lucrare a Duhului Sfânt este continuată și prin prezența Fecioarei Maria, chiar dacă a trecut din această moarte sau din această viață prin moarte la adevărata viață. Este vorba de prezența Duhului Sfânt care implică, care presupune, care descoperă o relație personală. Și atunci când ne uităm la Maica Domnului și o vedem ca o persoană unică, vorbim de fapt despre relația sa cu Duhul Sfânt. Deci spuneam, în primul rând, darul Fecioarei Maria, darul Mariei, Maica Domnului, este darul persoanei. În acest context, în Duhul Sfânt o cunoaștem pe Maica Domnului nu ca pe un simbol, nu ca pe o idee teologică, nu ca o imagine, ci mai mult decât atât, așa cum ilustrează toate aceste frumoase cântări. O cunoaștem pe ea, iar cunoașterea ei este una dintre cele mai mari bucurii ale omului în biserică. Este de fapt o întâlnire personală cu ea și orice comuniune cu altă persoană, oricât ar fi ea de limitată, este trăită întotdeauna ca dar din partea lui Dumnezeu, ca ceva care ne îmbogățește, ca însuși contextul vieții. De ce? Pentru că singurătatea și izolarea noastră sunt percepute de fapt ca moarte. Și atunci ce am putea spune despre această prietenie, despre această comuniune unică ce ni s-a dat în biserică de către Duhul lui Dumnezeu? Când stăm în fața unui praznic, a unei sărbători închinate Maicii Domnului,
Nu putem explica lucrurile teologic. Nu putem explica lucrurile ce țin de taina închinării, ce țin de taina cultului. De ce? Pentru că această taină a închinării în prezența lui Dumnezeu este de fapt un urcuș. Este o prezență și o acțiune continuă pe care Duhul lui Dumnezeu o face în biserică. Și de aceea cunoașterea mariologică, cunoașterea Maicii Domnului, este o cunoaștere crescândă de fiecare zi. Așa cum în persoana iubită vezi toate lucrurile cele mai frumoase, așa cum nimeni din jur nu le poate vedea, așa poți descoperi și din această relație personală pe care o ai cu Maica Domnului. Deci spuneam că primul dar este darul persoanei, darul cunoașterii Maicii Domnului. Iar al doilea dar este darul Sfântului Duh însuși, ca Dumnezeu al meu și dat mie atât în chip de conținut cât și ca plinitor, ca însăși viața vieții mele. Duhul Sfânt nu are o icoană a sa, nu are un nume al său și totuși, tocmai în aceasta constă sfințirea. Fiecare ființă, fiecare persoană devine o astfel de icoană și un astfel de nume. Devenind transparente Duhului Sfânt, persoanele reflectă bunătatea și frumusețea sa, devin viață de plină în el și cu adevărat persoană de plină. Și pe de altă parte, adevărate icoane ale Duhului Sfânt. Iar Fecioara Maria, Maica Domnului, este cu adevărat prima și cea mai deplină epifanie, descoperire în sa. Duhul Sfânt se va pogorî peste tine. În acest sens este prima icoană, primul dar, prima manifestare a Sfântului Duh. Iar icoana în cultul ortodox nu este altceva decât unirea dintre realitatea pe care noi o avem, care ne închinăm, cazul nostru Fecioara Maria, cu icoana în sine. Nu pictura în sine, ci persoana pe care o reprezintă icoana devine obiectul cunoașterii noastre. Iată, Sfânta Liturghie ne deschide spre momentul culminant, acela de care a avut parte și Fecioara Maria, și anume prezența lui Hristos în ea, în trupul ei. E vorba de împărtășirea cu trupul și sângele lui Hristos. Așa cum Fecioara Maria a fost purtătoare de Hristos, la fiecare Sfântă Liturghie suntem chemați să ne împărtășim. Iată rugăciunea pe care o rostește și în alt preasfințitul Andrei. Să-mi fie împărtășirea cu Sfintele tale taine, ci spre tămăduirea sufletului și a trupului. În aceste clipe se împărtășesc o parte dintre credincioși. Marea majoritate s-au împărtășit la zecile de preoți care sunt răspândiți în mijlocul credincioșilor și au avut parte de această frumoasă împărtășire. În aceste zile, foarte mulți oameni au venit și au deschis viața, sufletul și au mărturisit păcatele lor și au recunoscut starea lor. Ca de altfel la fiecare sărbătoare, la fiecare Sfântă Liturghie. Și păcat să-L iubească pe bunul Dumnezeu. O Măicuță Maică Sfântă, primește-ne și ne ascultă. O Măicuță Maică Sfântă, primește-ne și ne ascultă. Ajută-ne, Măicuță,
veșnică, să-mi fii îndurată, Maică. Ruga mea la tine pleacă, să-mi fii îndurată, Maică. Ajută-ne, Măicuță, să ne rugăm mereu, să credem totdeauna că este Dumnezeu. Suntem în transmisiune directă de la Mănăstirea Nicula. Nicula este locul special de închinare la sărbătorile mariologice aici, în zona noastră, dar cu siguranță sunt și alte zone în care credincioșii se adună și se închină Maicii Domnului. De ce Nicula? Ne va spune Alexandra în câteva cuvinte. Citesc din amintirile arhimandritului Dumitru Cobzaru, însemnate în monografia Mănăstirii Adormirea Maicii Domnului de la Nicula. Pornit spre drumul tradiției spre Nicula, am întâlnit în porți oameni care mă așteptau, care îmi pregăteau un loc pentru odihnă și mă invitau la un colț de masă pentru a cina cu ei. Și adormeam legănat de cântecul înaintașilor pe care îl cântam chiar eu pe drumul pelerinajului, pornit în Evul Mediu, într-o Transilvanie plină de zbucium. Adormeam la umbra praporelui, îngânând cu fiecare stea care apărea un icos și cu fiecare meteorit un condac. Adormeam cu speranța că mâine voi fi mai bun și că pe drumul pe care îl mai am până în fața minunii voi ști căuta și cu sufletul. Nicula e misterul pe care Popa Mihaiu sau Contele Cornis l-au văzut atunci de mult. Nicula e Maica Domnului zugrăvită de preotul Luca de la Iclod, e icoana pe sticlă din Biserica Veche sau frumusețea locului în care a crescut și pe care l-a sfințit an de an cu lacrimile noastre și cu genunchii care au bătătorit puțin câte puțin pământul în jurul ei. Sfintei, Sfintei trăim, închinându-ne că aceasta ne-a mântuit pe noi. Totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, întărește-ne pe noi într-o sfințenia ta, toată ziua să ne învățăm. Aleluia, aleluia, aleluia. Primi Dumnezeieștele, sfintele, preacuratele, nemuritoarele, cereștile și de viață făcătoarele, înfricoșătoarele lui Hristos taine, cu vrednicie să mulțumim Domnului. Doamne, miluie! Te miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Ziua toată desăvârșită, sfântă în pace și fără de păcat, cerând pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Sfințirea noastră și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace să ieși. Urmează o rugăciune specifică acestui moment de încheiere a Sfintei Liturghii, numită rugăciunea Amvonului. Să o ascultăm împreună cu cel care va rosti.
Cel ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce nădăjduiesc întru Tine. Mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta, plinătatea bisericii Tale o păzește. Sfințește pe cei ce iubesc frumusețea casei Tale, Tu pe aceștia răsplătește preamărindu-i cu dumnezeiasca Ta putere și nu ne părăsi pe noi cei ce nădăjduim întru Tine. Pace lumii Tale dăruiește bisericilor Tale, preoților, conducătorilor țării noastre și întregului Tău popor, că toată darea cea bună și tot darul desăvârșit de sus este, pogorându-se de la Tine, Părintele Luminilor, și Ție slavă și mulțumire și închinăciune înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și până-n veac, fie numele Domnului binecuvântat. Apropiindu-ne de finalul Sfintei Liturghii, vă amintim că am urmărit împreună o transmisiune de la Nicula, de la Mănăstirea Nicula, unde au slujit în preasfințitul Andrei, arhiepiscopul și mitropolitul Clujului, Maramureșului și Sălajului, în alt preasfințitul Luca, mitropolit de Zaporojie și Melitopol din Ucraina, în alt preasfințitul Iosif Pop, arhiepiscopul Parisului, și preasfințitul Emilian Crișanu al Aradului. Să ascultăm încheierea acestei părți din Sfânta Liturghie. Măriile Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, în alt preasfințite Părinte binecuvintează. Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicei Sale, ale Sfântului Ioan Botezătorul, ale Sfântului Ioan Gură de Aur, arhiepiscopul Constantinopolului, a cărui liturghie am săvârșit-o, ale Sfinților Dreptilor și Dumnezeieștilor Părinți Ioachim și Ana și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Iubiți frați și surori, așa cum ați observat, împreună cu noi au slujit încă trei vlădici în al preasfințitul mitropolit Luca de Zaporojie și Melitopol, în al preasfințitul Părinte Iosif, mitropolitul Parisului, a Europei Occidentale și mitropolitul Europei Meridionale și preasfințitul Părintele nostru Emilian, episcopul vicar de la Arhiepiscopia Aradului. Preasfinția sa aseară a oficiat utrenia și v-a spus un frumos cuvânt de învățătură. De data aceasta, câteva fraze ne va spune oaspetele nostru, mitropolitul Luca, care a venit cu drag aici și noi suntem cu sufletul aproape de dânsii și de cazurile pe care le-au acolo. Vașa visoca preasfișenstvă, dragoi vladica Andrei, dragii vladiki,
отцы, братья и сестры. На преосвященство ваше, мой стимате Părinte Митрополит Андрей, на преосвященство părinți și преосвященство părinți, iubiți frați și surori. Мне вспомнили слова апостола Иоанна Богослова: «Братья, любите друг друга». Eu aduc aminte acum de cuvintele Sfântului Apostol și Evanghelist Ioan Teologul: «Fraților, să vă iubiți unul pe altul». Сколько бы мы ни говорили, мы все равно их никогда не сможем понять, пока не ощутим их своим сердцем. Și cât nu le vom pronunța aceste cuvinte, nu le vom putea înțelege până nu le vom simți cu inima noastră. Мы живем в разных государствах, говорим на разных языках, но мы и живем во Христе. Noi trăim în țări diferite, vorbim în limbi diferite, dar noi trăim într-un Hristos. В эти дни, сколько я пребываю вместе с вами, я еще раз получаю урок христианской православной любви. Aceste zile, fiind alături de dumneavoastră, eu încă și încă o dată primesc această lecție de viață creștinească. Мне бы хотелось поблагодарить вас за эти уроки любви и за то приглашение, чтобы стать участником этого великого торжества нашего православия. Și vă mulțumesc în primul rând pentru această lecție, aceste lecții de dragoste pe care ni le-ați oferit și mulțumesc în al preasfinției voastre pentru invitația. Cu aceste cuvinte ale al preasfințitului Luca, ne luăm și noi rămas bun de aici, de la Nicula. Sunt Olimpiu Nicolae Benia și alături de colega mea Alexandra Andereș și de toată echipa TVR Cluj, vă dorim în continuare o zi binecuvântată de Dumnezeu. Domnul să ne ajute! Давайте поразмыслим над этим. Când se poate întâmpla acest lucru? Haideți să ne gândim împreună. Лишь только человек, лишённый благодати Божией, может быть, когда-то испытав её, но потеряв её, может так сказать. Cred că numai o persoană care a fost înzestrată de harul Duhului Sfânt și după ce a pierdut acest har al Duhului Sfânt, pot să exclime acest lucru.